ce-ți place o toție la munte? Știi, la 18 ani, libertate, frate. Libertate. Dar de ce în munții României? Sunt sălbatici și e liniște și de obicei sunt curați. De obicei ai zis-o bine. Sunt libere de civilizație la multe locuri. Niște locuri sunt distruse de oamenii, dar mai rămân niște locuri care sunt în starea foarte bună și ai, uitați ce liniște aici. La prima tabara am urcat un pic, ne apropiem de șaua sau pasul Mușat și pădurea și-a schimbat aspectul. Mai jos erau poienile, apoi a fost pădure de stejar amestecat cu molit și acum începe să arată ca la munte, în sfârșit. Cum e, Larisa? Bine, suntem în regatul urșilor și atmosfera este deosebit de plăcută. Prietenia româno-cehă sau ceho-română a ajuns la ediția cu numărul 5, la 5-a expediție în munții României. Otto a fost prin mulți munți, a fost prin Nepal, prin Alpi, prin Tatra, prin toți, dar preferă Carpații românești, pentru că știe el de ce. Sunt sălbatici, sunt frumoși, încă mai poți să pui cortul unde poți, unde vrei și poți să explorezi, să te contopești cu natura. Deci este minunat! Cam puțin, Otto. Țina, da, ajungem. Mâncăm cam light, așa. Adăugăm ouă și mâncăm cu pâine și va fi ok pentru prânz. Ce e asta, o capcană foto? Capcana foto este pusă de vânătorii să vadă dacă vine vreun mistreț, caprior sau un cerb sau urs și la ce timp vine. Apoi vin ei să îl împușcă. Urme de urs. Laba. Laba. Ia, aici, prin aici, să se vede bine, cam așa. ia. Și astea sunt proaspete. Da, aici. Aici. Ia uite. Ia. Nu știu dacă se vede. Sunt proaspete. Urme de urs. Mamă, cât mai pasul are, bă, băiatule. Ups. Am căzut? Am căzut în noroi. Filmează-mă. Ce-am făcut, Toto? Bine, ai fost lavanat de urme de urs, știi? Da, filmam niște urme de urs. Nicio problemă. Un forestier foarte sexy de altfel de mers, da? Așa se întâmplă după ce trec tafurile și astea. Așa. Și am căzut. Așa e viața la palat. Alo, e cineva? Se pare că stina e abandonată. Ne aflam sub vârful înzăpezitul mic
și mi pare cam ciudat că n-am găsit niciun semn de turistic marcaj de la șosea până aici. Pe întreg traseul de la șosea Ojdua Lepșa n-am găsit niciun semn de marcaj, decât pe un singur semn pe un copac. Cred că traseul acesta trebuie să fie remarcat, o acțiune de remarcare ar fi binevenită aici, spre Inzapezitul Mic, poate și mai departe spre Inzapezitul Mare sau spre Poiana Butuci. Mă gândesc că vom găsi traseul marcat. Am găsit un semn vechi, e semnul al doilea pe traseul dinspre șosea. E foarte, foarte veche. Turiști să bem de aici? Nicio problemă, dacă faci ceai, fără problemă, dar e mai bună decât aia din izvorul Oitus. Nu. Let's hope. Uite ce apa asta trece printr-o baltă. Cu noroi. Mai e una... Aici o sursă de apă de izvor. Curge acolo. Curge. Unde sunt. Dar chiar și așa. Păi, chiar și așa, dar de ce nu luăm apă de aici? Asta vine din pământ, din Dumnezeu să o ia. Da. Eu tot zic să o fierbem, că ia uite prin ce baltă trece apa de obe. Crezi că e marcaj acolo? Nu arată, cred că nu e. Nu-mi dau seama. Scrie ceva, îmi dau seama dacă aici ipoteca, dacă e marcajul. Na, ia-o tu în bălăriile astea. Sunt urzici. Aolo, să ne îmbrăcăm? Cum mergem noi prin urzicile astea? Eu sunt cu picioarele goale. Mie pare că e un semn. E ok, dar urzicile astea m-am cam rezolvat. E marcajul? Mamă, ce sălbăticie absolută. Shit. Da, marcaj forestier. Marcaj forestier, ce ziceam, de astea e plin. Păi și banda roșie unde e, mă, băiatule? Forestiere. Cum? Marcaje forestiere. Păi da, e forestier, da. Marcajul nostru nu știm unde. Era destul de sălbatică și pe partea dreaptă este vârful Inzapezitul Mare, 1443 de metri altitudine, și acum vom înainta spre intersecție cu drumul dinspre vârful Mușat, dinspre șaua Mușatu. Și acolo e o poiană mare, acolo vrem să acampăm. Uite ce copac aici, în mijlocul sălbăticiei. Fulgerul ăla de-a rămas tot, a stricat tot copacul. De la fulger. Da. Incredibil cum arată. Fulgerul a făcut asta. Wow! N-aș fi vrut să fiu în pădure atunci. Și acum s-a pus. Superb. Ce faci tu aici? Paste? Piper. Paste cu piper. Merge bine. Cu ton. Cu ton. Ce ai făcut cu apa de la paste? Sunt curioasă.
Adică eu nu sunt curioasă, că eu știu, dar poate Eu lumea... am pus apa din paste în cana. Sau folosim. Să salvăm apa, pentru că nu avem niciun izvor aici și trebuie să economisim apa. Ce facem cu apa aia? Spălam conserve sau spălam vasele, depinde. Pentru că... Dacă oamenii la oraș ar face la fel, n-ar arunca orice. Da, vezi. Câtă apă s-ar salva? Nu prea, pentru că am pus puțină apă, dar conserva se pune într-o cană cu pastă, știi? Rămân resturile pe perețe de conserva și se spala cu apa și se pune în mâncarea. Ok. Pentru că ai păcat. Că e așa. Sunt multe resturi, dar nu ai cum să le stergi din conserva. Și pun apa micuță aici. Micuță. Călduța. Micuță. Și se spala. Poți să pui și în paste acum, faci un sos. Se pune în pastă, da. Și o salvez aici. Mai am o conservă Așa, cu ulei. cu ulei. De Franz Josef. Să avem poftă. Pane. Și am început traseul de munte aici. Ojdula. De la Ojdula e aici, dar am urcat în Ojdula. Aici nu se vede marcajul. Spre vârful izvorul Oitus. Aici am făcut pauza de prânz și am urcat spre Inza pe zidul mic. Acolo am luat apa de la izvor, lângă Stina Parasita. Și am traversat spre Inza pe zidul mare și am făcut... Am avansat prin pădurea destul de deasă, cu copaci, cazuți, unul peste altul, destul de dificil era. Și am ajuns într-o șa aici. Aici suntem. Da, și trebuie bine să urcăm spre muntele Mușat și spre muntele Hartan. Și de acolo gândesc că va fi drumul mai clar, mai ușor spre Stugul Mare, spre vârful Baba, spre Rujerul, Poiana Butuci și spre Poiana Vinturilor și vârful Cauț. Mâine, da, vom campa aici, pe vârful Cauț, sau dacă va fi de vreme și nu va ploua, ne înaintăm spre Șaua Gorului. Bine. Acolo este din asta, putem să dormim acolo. Mâncărica noastră. Ne dai? Și cealaltă. S-au păstrat bine? N-a plouat în ele. Erau doar strop. Mamă, dacă te-ai nodat acolo. Atenție, vine unga. Ce? Sacul lui Moș Crăciun. Sau de Moș Nicolae. Trasa de pe copac. Descățărarea. Descățărarea.
Bine. Yeah! Mission accomplished. E Ostina pe aproape, dar noi speram că nu facem cunoștințe cu Dulai. Vedem că turma de oi e plecată de la Stina și sunt șansele mari că nu facem cunoștința cu câinii de Stina. Ne aflăm undeva la intersecție de traseu de la Pasul Mușat și Pasul Izvoroitus și am regăsit marcajul și pe aproape, partea dreaptă a mea, un stâlp cu indicatoarele care arată distanțele. Vom vedea, dar știu că încă avem o cale lungă spre vârful Lăcăuț. Pe indicator scrie că spre vârful Lăcăuț e distanța 8 și jumate sau 9 ore și spre Poiana Vinturilor sau Poiana Vinturilor sunt 7 și jumate de ore. Dar cred că panoul acesta cam exagera distanțele. După părerea mea, până la vârful Lăcăuț, maxim 7-8 ore, nu 9 ore. Pentru că din Poiana Butuci până la vârful Lăcăuț se face o oră și jumate, maxim 2 ore. Ai găsit semnalul? Nu, ca să anunț și eu acasă că sunt bine. Nici o liniuță, nimic, da. Suntem fără contact cu civilizația. Am găsit un indicator care arată spre apa, spre izvor. În sfârșit am găsit o sursă de apă bună și să alimentăm cu apa aici, umplem sticlele și mergem mai departe spre vârful Lăcăuț pentru că nu știm dacă vom avea izvoarele dintre Lăcăuț și zona asta. Multă apă. Ce wild de pe aici! Faci tu cu mâna. Deci zici că e virgin complet traseul ăsta? Bă, da, o merge cineva pe aici? Păi în afară de muncitori. Mai e cineva? Mergem spre vârful Lăcăuț, venind dinspre izvor și în planul 1 și în planul al doilea. Și poate se aude și drujba, că s-a auzit mai devreme. Deci ăștia sunt complet nesănătos exploatați. Munții Vrancei. Se vede ținta noastră de excursia noastră, nu ținta de astăzi, dar de ținta de joi, vinerii. Este masivul sau muntele Coza, în depărtare la un orizont. Se vede. Cel mai îndepărtat. Da, dacă vezi pe un copac uscat aici, în Da. fața, și Da. imediat după el e un vârf ascuțit. Aha. Asta cred că este vârful sau muntele Coza. Mamă, deci... Și se duce o culme care coboară într-o șa. Și apoi vom merge pe un skyline. Skyline. Și după șaua aia, unde se află și Stina, coborim pe partea sudică, pe golul Cozei, mergem spre Uluce și urcăm iar spre vârful ăla, cel mai înalt din stânga, Așa. și se numește vârful Cristianu. Sub el e izvor la Uluce și șaua Geamana. Și de acolo o luam spre golul Roibului și exploram un pic șaua Gurguiatu, foarte spectaculoasă, cu stingi printre brazi, foarte spectaculos acolo. Abia aștept. Abia aștept.
La ce se aude drujba asta, bă, măi? Miroase și a benzină. Am mers prin zone cu tăieturi masive de lemne. Zone defrișate se replantează tot cu molit. Asta este bomba cu ceas. După câteva decenii se va taie pădurea iar pe scara intensă. Mama, e apocaliptic absolut peisajul aici. Probabil acum coborim pe culmea Babei. Da, trebuie să întoarcem și trebuie să mergem spre sud. Acum mergem spre nord-est. Nu e bine. Nu am văzut nicio intersecție în pădure. Nici o intersecție, niciun marcaj. Ne-am rătăcit un pic. Poteca cu marcaj era non-existentă din cauza tăierilor de lemne, dar am reușit să regăsim marcajul. Forestier în jos, drum forestier spre nord, spre muntele Baba, Pușteni, acolo tot drum, iar spre Lăcăuți, alt drum forestier. Deci cum faci? E distrus. Complet. Asta sunt munții Vrancei. În sfârșit, după o zi lungă, după un traseu lung de zi, am ajuns la golul alpin din Lăcăuți. Se zărește și vârful cel mai înalt din munții Vrancei, vârful Goru. La final am ajuns pe vârful Lăcăuți și am montat cortul direct pe vârful. Am încercat să montăm cortul un pic mai jos, mai aproape de un izvor, dar ne-au mancat muște de acolo și nu a fost destul de neplăcut. Deci am mutat locul cortului spre vârful. Și ne-a zis cabanier sau meteorologul că pe aici trec urși după fine și speram să nu ne mănâncă vreo ursoică noaptea asta și vom fi bine.
Gata! Am inoptat pe vârful la Cauț, direct la vârf, pe lângă stația meteo de acolo. Și acum ne vom îndrepta spre inima munților Vărâncei, spre vârful Goru. Pe aici nu prea merg turiștii și oamenii, dar merg mai mulți cu ATV-uri. Vedere spre muntele Penteleu și Valea Biscay Mica. Așa arată vara pe munte uneori. Urma unui ursul brun undeva între Goru și Lăcăuț. Suntem pe drumul urșilor. Zona între vârful Lăcăuț și vârful Goru era remarcată acum 8 ani, adică în anul 2011, vara, în iunie-iulie, în perioada aia, și după 8 ani încă sunt semne bune, sunt bine de văzut și sunt destule pe traseu și nu e problem de orientare pe aici. Am ajuns la stinele din Goru. Am inoptat aici, în stina care se vede din spatele. Odată ia vara și odată iarna. Am un pic ce se vede înăuntru. Văd că s-a prăbușit acoperișul din bucătărie și nu mai e bucătărie. Ușa a rămas la fel și aici era bucătărie. Masa unde am gătit iarna și vara și dormitor. Hai să vedem cum arată dormitorul. Cam stricat. Încă pe o persoană pe prici, dar nu prea. E cam murdărie, dar era murdărie fiecare dată. Am fost aici. Da, încă pe o persoană. Dar nu mai mult, dar s-ar putea să improvizăm un prici din ușa aia în caz de nevoie, dar avem cort la noi și vrem să ne mutăm mai departe, deci nu e cazul. Așa arată dormitorul din stinele din Goru. Cam dărâmat, plin de gunoi, murdărie, s-a stricat mult. O, tu ai dat cu aspiratorul. Nu, n-am luat respiratorul. Ai șters praful. Da, știu, dar nu am la îndemână, e în rucsac undeva bagat. Păi vin oaspeții, ce facem? Facem curățenie? Hai. Hai să facem. Bine. Am ajuns la o intersecție și de aici spre vârful Goru e foarte puțin, cam jumătate de oră prin pădure și apoi se urca prin Genuparii spre vârf. Vom lăsa bagajele pe lângă un izvor care se afla pe partea stângă de la marcaj turistic și urcam fără bagaj, doar cu aparatele foto și apoi coborim și vom lua un prins și vom vedea dacă vom continua spre Piriul Goru, spre Valea Zăbălei. Dacă nu ne prinde ploaia, desigur vom continua drumul. Vârful Goru 30 de minute. Ne lăsăm bagajele un pic mai departe pe liziera pădurii. Uite, un loc de foc. Cineva a petrecut noaptea aici. Acum câțiva zile. Noi nu știm, încă nu știm dacă vom sta aici. Trebuie să ne mișcăm mai departe. Curge! Da, e panove? Am zis bine?
Da? Da, aici vă prezentăm apa la palat. Apa în sfârșit. E rece, apa rece de izvor, vine foarte bine, are gustul deosebit, mai bună decât berea. Vedere de pe vârful gorului spre sud, se vede că a apărut desfrișarii noi, acum vreo 3, 4, 5 ani nu erau acolo. Se vede că sunt proaspete. Ce trist. Păcat de cuvinte. O balega unui ursul brun direct pe o potecă către vârful gorului. Suntem pe vârful gorului, în inima munților Vrancei și peste tot se văd desfrișarii. În sfârșit am ajuns în inima munții Vrancei, pe vârful gorului, la altitudine 1785 de metri. A patra oară în viața mea. Prima dată am fost aici în 2011 cu un amic din București sau din Breaza și altă dată în aceeași an, iarna, dar n-am reușit să urcăm pe gorul din cauza zapezelor mari. Și acum 6 ani și acum 3 ani am urcat aici în ploaia. Ne-a plouat destul de serios și am campat jos în pădure din caz de urgență să ne usucăm hainele și bocanci care ne-am mudat aici pe gorul. Acum mă aflu pe culmea vârfului gorul. E o potecă care se șerpuiește printre jepii. Cred că de la ultima mea vizită jepii au crescut mult. Sunt mai înalți decât erau de când sunt venite și am încercat să înaintăm un pic, dar n-am reușit și scopul nostru de zi nu este să ajungem la culmea să o parcurgem în toată lungime. Noi acum vom cobori înapoi în pădure și reluăm bagaj, luăm prinț și ne pornim mai departe spre Pârâul Gorului și să ajungem în valea râului Zabala și unde vom campa undeva pe malul râului. Prima dată în viața mea când am văzut ursul brun, era aici, exact pe vârful gorului din munții Vrancei. Eram atunci cu un prieten din România și era în anul 2011. Ursa! Urs! Au apărut defrișarii noi, se taie lemne peste tot. În timp ce am stat pe vârf, am fost fără rucsaci mari și acum trebuie să le recuperăm din pădure. Am ascuns sub un copac pe lângă un izvor la început de urcării spre vârful gorului. Am făcut o pauză de masă lângă izvor, sub gorul și între timp a început să plouă, dar nu contează. Am urcat pe vârf deja și acum coborim spre valea râului Zabala, pe marcaj Crucea Albastră, care a fost remarcată acum 8 ani și speram că traseul va fi încă bine marcat și potecile nu vor fi distruse de tafurii. Urcam prin pădurile sub gorul.
Mi pare acum ca pădurile de Brad sub Goru, adică rezervație Goru, pădurile nu arătau cum arătau acum vreo 4 ani. Au apărut destrișarii pe marginea rezervației, drumurile noi de taf. Pădurile dese ale Vrancei nu se trece pe aici. La confluenta apelor, un râfer de apă curat, altul turburat, din cauza exploratorilor forestiere. Nu exista niciun pod în valea râului Zabala. Oricum, încă e o zonă frumoasă, chiar în ciuda tăierilor de lemne. Loc de campare în valea râului Zabala. Pregătim cina. Multe camioanele încărcate cu lemne au trecut pe lângă noi. Hai, Otto. Poți? Ce faci? Bine, tu ce faci? Antiurși. Ce ajunge, Cordelin? Sunt descult și e cam problema. Mă cațăr eu? Mi-a căzut, da, știu. Bun, acum ce să pui? Asigurare aici. Ce nod faci? Nu știu cum se cunoaște termona. Prusic trebuie să faci. Ceva de genul de prusic. Asta e mâncarea noastră, cea de toate zilele. Te ajut? Doar cu mâna pot să le ridici un pic, să le ușurez. Ia, da. Și să sparg sacul. Asta ca e coordinat așa de subțire, nu? Păi, Nu e prea comod să... ok. E ok. Da? Ajunge ursul până acolo? O să ajungă. Trebuie să fie puse 4 metri sus, dar la ea, da, e ok. Și
Bine. See you in the morning. Cred că e mai bine să scapăm cu viața și rămânem fără mâncare, dacă să rămânem cu mâncare, dar fără viața, dar știi, e clar. Scopul este să supraviețuim. Să supraviețuim. Păi da, mă, dar am dat o grămadă de bani pe mâncarea aia de trekking. E păcat de ea. Da. Sărbătiție absolută exploatată, din păcate. Noi suntem prea vulnerabili în fața naturii. Tabăra numărul 4, Munții Vrancei.